Digitalizarea este procesul de facilitare sau îmbunătățire a proceselor prin utilizarea tehnologiilor digitale și a datelor digitizate, dezvoltând o cultură a utilizării tehnologiilor informaționale în derularea afacerilor, transformarea proceselor existente prin valorificarea tehnologiilor digitale, având ca rezultat oportunități de creștere a competitivității companiilor. În cadrul conferinței AgTech, Mihaela Grumeza, expertă în atragerea fondurilor, a oferit mai multe detalii despre oportunitățile de finanțare disponibile pentru digitalizarea afacerilor în agricultură. Inițial ar trebui să realizăm strategia de dezvoltare a companiei noastre pe termen lung. Din ce motiv? Chiar dacă suntem într-o perioadă de incertitudine, noi oricum studiem cum se dezvoltă piața noastră și cum ar trebui să sporim competitivitatea afacerii noastre pe termen mai lung. Să ne orientăm spre exporturi, să ne orientăm spre noi piețe, să sporim calitatea produsului nostru finit, să ne certificăm. Să începem comerțul online, care de fapt este o strategie pe termen lung și experții spun că ar trebui să fim mai aproape de consumatorul nostru și să dezvoltăm canale B2C, adică business către client. Ulterior planificăm necesarul de investiții și totodată stabilim care este valoarea investiției pe care noi trebuie să o realizăm. Identificăm sursele de finanțare la care compania este eligibilă și demarăm procesul de aplicare și atragerea finanțării, în dependență și de termenul pe care noi trebuie să facem investiția. Astfel, noi putem să aplicăm la granturi sau la resurse financiare nerambursabile sau putem să atragem credite preferențiale cu componentă de grant, putem să mergem la partenerii de dezvoltare ca să atragem careva granturi din sursele lor pentru anumite obiective și totodată putem să facem un mix din aceste resurse financiare pentru a ne finanța investiția în totalitate și a reduce implicarea noastră, dar banii noștri să-i orientăm spre alte investiții care nu sunt eligibile pentru programele de granturi. Ciclul de viață la unui apel de grant arată în felul următor. Inițial se lansează apelul de grant, ulterior noi elaborăm cererea și depunem dosarul în momentul în care suntem eligibili. Are loc analiza dosarului la etapa întâi sau la etapa administrativă, unde finanțatorul verifică dacă toate actele prezentate sunt în conformitate. Ulterior are loc analiza tehnică a dosarului cu implicarea experților tehnici, semnarea contractului de finanțare, implementarea proiectului investițional, livrarea resurselor financiare, care poate fi în paralel cu implementarea proiectului investițional, raportare, evaluare și monitorizarea proiectului investițional deja implementat. Și acum ce este cel mai interesant pentru dumneavoastră, noi avem mai multe surse de finanțare nerambursabile, preferențiale și mixte pe care putem să le atragem și care acoperă componenta de digitalizare. Pentru softuri, putem să aplicăm și la proiectul Start pentru tineri, care acoperă 30% din valoarea investiției pentru echipamente software. Putem să mergem la programul de transformare digitală, care vine în mod direct să finanțeze investițiile în digitalizare. Putem să aplicăm la programul Pare 1+1, Pare 1+2, care iarăși are componenta specifică pentru softuri și oferă suport financiar pentru imobilizări necorporale. Programul de ecologizare atunci când echipamentul nostru vine pe lângă faptul să digitalizeze, dar și să ecologizeze afacerea noastră. Programul de internaționalizare, care de fapt în momentul în care noi pregătim produsul nostru spre export, putem să atragem finanțări pentru imobilizări necorporale până la maxim 50% din valoarea grantului. Așa, avem programul de retehnologizare și eficiență energetică, care mai nou, pe lângă digitalizare, acceptă și investițiile în robotizare și utilizarea inteligenței artificiale. Avem programul sau echipa de consultanță a micului business, al Berdului, care oferă resurse financiare pentru digitalizare și pentru elaborarea produselor software sau consultații IT. De obicei, noi aici putem să aplicăm pentru dezvoltare de softuri, programe, site-uri web de tip e-commerce. Avem proiectul Tehnologiile Viitorului, care cumva lansează apeluri de granturi periodice și vin să finanțeze cele mai inovative idei de afaceri care vin să inoveze sau să stimuleze dezvoltarea sectorului pe componenta de inovare și digitalizare. Și dacă să vorbim deja de sursele de finanțare preferențiale,
care presupun o dobândă, sunt credite cu componentă de grant sau sunt oferte de leasing, atunci noi putem să vorbim de proiectul sau de Agenția pentru Dezvoltare și Modernizarea Agriculturii, care gestionează proiectul privind transformarea digitală în agricultură, dar are și alte proiecte care permit achiziționarea de bunuri în momentul în care acestea sunt digitale. Și aici vorbim de sistemele de irigare cu componenta lor digitală și de software. Așa, avem proiectul Livada Moldovei, care este un credit preferențial și oferă iarăși resurse financiare pentru investiții clasice, dar în momentul în care echipamentul nostru este digital clasic, atunci el poate fi finanțat. Avem linia de credit EU for Business, care vine să îi digitalizeze, să eficientizeze energetic și totodată să eficientizeze și să creeze condiții mai bune de lucru pentru angajații companiei. Și avem Fondul Internațional pentru Dezvoltare Agricolă, care are credite preferențiale pentru tineri, femei, afaceri noi create în zonele rurale, care iarăși oferă finanțare pentru dezvoltarea afacerilor, dar în planul nostru investițional putem să includem costuri pentru digitalizare, pentru utilaje și mașini digitale, care ne vor permite să ne dezvoltăm afacerea, să o îmbunătățim și să o eficientizăm. Finanțarea afacerii reprezintă procesul de obținere a mijloacelor bănești necesară desfășurării activității antreprenoriale, notează agrobusiness.md. În funcție de natura afacerii, domeniul de activitate, etapa de dezvoltare și localizarea acesteia, precum și de strategia de dezvoltare, există mai multe tipuri și surse de finanțare.